Jalobera campara la verazido fol para malagado șaime. Și Domnul Iisus se apropie la mormântul lui Lazar și îl cheamă pe nume și spune: Lazare, ieși afară. Și la porunca Domnului, Lazar iese afară. A înviat. Aleluia! Aleluia! La porunca Domnului, când l-a chemat Iisus pe nume, Lazar, ieși afară! Și Lazar a venit în picioare în fața lui Hristos. Te întrebă, dragul meu, tu care ești, poate te consider că ești tânăr și poate este prea târziu. Tu care te consider că ești tânăr și poate mai vrei să mai faci ceva în viitorul tău. Dacă dorești să vii în fața lui Dumnezeu și dacă dorești în inima ta să fii viu pentru El, în dimineața aceasta, El vrea să facă o eliberare în inima ta. Mărit să fie Domnul! Haideți să ne ridicăm în picioare. Aleluia! Vreau să fac apelul acesta pentru că